Matei, transmitere per la cronica. Bă, fraților, grea italiană asta, frig afară. Fraților, dragii mei, suntem la Daneț, Mâncava Șochii. În Doj, localitate de frontieră, a venit să omologăm o încercare a unui personaj de aici din Daneț, aruncătorul cu piatra. Hai să-l descoperim. Pe aruncătorul de pietre, unde îl găsim? Nu știți? Nu stă pe aici? Mr. Stone? Nu stă. Bine, domnule, sănătate. Bogum alu, Nea Gheorghe alu, e cumnat cu ăsta, cu alu. Aruncător de pietre, unde e? Unde-l găsim? Încoace șade. Șade înapoi, încoace. Lângă Florela lui Ioneață, peste drum de Florela, lângă pe Ionela lui Potea, pe Legancia, pe ăștia. Nu știu, nu știu. Aha, acolo. Aha, da, Stone mi se pare că îi zice. Cum? Stone. Că și-a luat nume englezesc. O fi firar greu lui al dragul Stone-ului cu totul. Ale cacalează două căși. Dreapta? Faceți la dreapta și nu mai faceți pe prima la dreapta, faceți pe a doua la dreapta. Și pe partea stângă, la 50 de metri, pe partea stângă stă el. De la Căcărează mai sunt două sau trei? A, sau de la Țintoacă mai sunt? Sau aia treia? A treia. Tu nu zici așa de... Tu gata să merg. Și la Căcărează. Păi ce faci acolo? Păi eu știu, acolo... La nevastă, nevastă acolo. Și-o omologa recordul. Nu cunosc nimic. Mergem la Craiova. Aoleu, în sfârșit, domnule, greu mai sunteți de găsit. Viitorul mare campion, domnul Georgică Dumitru, viitor campion, spun eu, aproape omologat de către Cartea Recordurilor la aruncarea cu piatra. Mă numesc Dumitru Gheorghe, născut în comuna Daneți, am 49 de ani. Mi-a plăcut sportul de mic, sportul cu aruncarea, deci în domeniul aruncărilor, cel mai mult pe lungime, pe orizontală, pe verticală. Aici, pe acest spital, am aruncat cu bulgă de zăpadă, martor ocular cocoșilă Sebastian din comuna Mârșan, cel care face geamurile fumurii în Craiova. Vreau să ne arătați și pietrele. Sunt omologate, urmează să fie omologate. Aceasta este punga magică. De 40 și 60 de grame. Greutate. 40-60 de grame, aceasta este comoară. Ce scrie aici? Ce scrie? Asta sunt pregătite pentru omologare, World pentru Guinness Records. Da, în 2007, Daneț, Dolj și ce? Aici un număr de identificare. Codul comunei, 1122. Codul comunei. Codul comunei. Și astea sunt omologate de către cine? Nu sunt omologate de nimeni, sunt alese. Urmează să fie omologate. Cu ele. Deci da. În probele pe lungime, adică pe orizontală și pe verticală. Ai descoperit pe cineva cu aceste calități care să vă fie adversar, care să vă fie așa, că umăr la umăr, cod la cod în arme? N-am avut pe nimeni. Nici în general. Arnold, eu știu, Rambo, să nu... Asta am spus eu, așa, doar că a fost sportivul care mi-a plăcut mie cel mai mult, Arnold Schwarzenegger, că și-a pus în evidență toți mușchii, aproape orice fibră musculară. De asta mi-a plăcut și l-am dat ca exemplu. Toate că el n-am. Poate ajungeți și în America, cine știe? Nu se știe, dar păcat că am avut acest talent și n-am putut să-l folosesc. Am fost un anonim. Aruncam la 165 de metri cu piatra, lungime. Când arunc cu asta, nu o vezi în reloare. Aruncați numai cu dreapta sau și cu stânga? Nu cu dreapta, cu stânga nu poți arunca. Cu stânga, dacă arunc până în pomul ăsta, e bine. Tehnica e viteză și, mișcarea fără, cu mișcarea deci continuă, fără întrerupere. Fără întrerupere mă refer la fracțiuni de secundă, care înseamnă poate sutim de secundă. Și cum le măsurați? Asta se măsoară pe simțuri. Sau este tehnica deci, gândului? E o tehnică a gândului care nu se poate măsura. Deci nu se poate explica în cuvinte. Când poți să simulezi o aruncare, să simulezi o aruncare ca să vedeți viteza brațului. Deci și fandare. Dar fără obiect. Fără obiect? N-am... Mă doare puțin urechea și nu pot să mă... Nu se vede nici bine așa, deci eu simulez că am ceva în mână. Atât. Aha. Păi deja e... Bun, asta a fost o simulare pentru verticală, dar ceva în plan orizontal încercăm? Să treacă așa, cumva, pe lângă cățelul acela, că suntem... Vă spun că simți cine nu are încălzire, nici eu n-am încălzire acum, deci sare mâna, să dislocă mâna din articulații mele. Cine vrea să concureze din Europa, după planeta asta, care se numește Pământ, n-are decât să concureze.
pentru Cârcotaș Politic Fantastic și Ochilă Conci. Rămâneți cu maestrul de acum, aruncător de pietre, pentru o demonstrație scurtă în plan vertical, în plan orizontal. Priți. Mă ești Coloșa la Craiova.